Bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor, bine ați venit la Digipedia. Sunt dr. Bogdan Ivănescu și am o întrebare pentru dumneavoastră. De ce oare putem vorbi despre colesterol mai relaxați decât despre menopauză? Este o întrebare care a dus la nașterea raftului roz. Ce este raftul roz? De ce este relevant atât pentru femei cât și pentru partenerilor? Aflăm de la invitata mea, Ana Loț-Nicolau. Bună seara! Bună seara! Director general al unei edituri de renume. Ce este raftul roz? Raftul roz este prima colecție de non-ficțiune adresată, nu vreau să zic exclusiv femeilor, dar dedicată lor, și care conține cărți practice, cărți de referință despre sănătatea la feminin, despre corpul nostru, despre cărți de non-ficțiune despre femei care au marcat istoria, dar și memoaruri scrise din perspectivă feminină care merită să fie citite. De ce ar trebui, să spunem așa, ca femeile să citească cărțile aflate pe raftul roz? Cred că este un adagiu celebru care spune că odată cu informația vine putere, ori cu atât mai mult în ceea ce privește sănătatea noastră, istoria noastră, este important să învățăm lucruri despre corpul nostru, lucruri care nu se mai discută la școală, de multe ori nu se discută nici în familie, și cărțile pe care noi le propunem în raftul roz nu numai că abordează niște teme poate uneori tabu în societatea românească sau și în familie, dar ele și aduc de multe ori cercetări de ultimă oră, informații de ultimă oră despre ce înseamnă corpul femeii, care sunt particularitățile lui, ultimele descoperiri în medicină și cum putem să prevenim cancerul de sân, Alzheimerul, lucruri care sunt particulare pentru noi și care, trebuie să spunem, în ultimii 20 de ani am aflat din ce în ce mai mult despre cum se diferențiază corpul femeii versus corpul bărbatului. O să te întrerup aici cu două afirmații pe care vreau să le fac și care susțin foarte bine ceea ce spui. Eu țin cursuri de educație sexuală în școli, care nu toate au denumirea asta, pentru că e chestiunea asta de tabu. Ce înveți tu la curs de educație sexuală? Înveți să faci sex sau ce? Ei bine, ajungi să respecti ceea ce înțelegi. Zicea Antoine de Saint-Exupéry în Micul Prinț că iubim doar ce îmblânzim. Ei bine, hai să zicem că nu îmblânzim corpul femeii, dar măcar să-l înțelegem. Deci de aceea cărțile acestea sunt bune și pentru bărbați. Și ce am descoperit eu în aceste cursuri de educație sexuală pe care le fac la școală este că de la copil la adult există un procent mare de populație care, din punct de vedere anatomic, habar nu are cum se produce fenomenul urinării în cazul femeii. Deci dacă luăm acum bărbați pe stradă și zicem cum urinează femeia, că la bărbat e evident, știm, cunoaștem, există așa o nebuloasă, este o zonă tabu de care nu ne atingem, și iar aceasta a plecat, cel puțin în viziunea mea, din timpuri imemoriale. Nu aveai voie să intri în biserică dacă erai în perioada menstruală. Este momentul ca acest raft de culoare frumoasă să ajungă la femei și la bărbați deopotrivă, astfel încât să ajungem să respectăm ceea ce înțelegem. Ai atins un subiect foarte important, și anume preconcepțiile și cât de puțin știm de fapt despre corpul feminin. Cred că sunt multe motive care au dus la această, în fine, necunoaștere, dar ai dat un exemplu interesant, urinarea. Da. Ai văzut și cât de greu a fost să formulez. Sunt medic, puteam să zic cum micționează o femeie. Poate și asta este un termen greu de înțeles, de digerat. E clar că avem aici niște sensibilități. Dar și mai interesant este, și am urmărit clipuri online, bărbați întrebați pe stradă cât durează menstruația femeii,
ce se întâmplă atunci când o femeie are menstruație, adică care este procesul fiziologic, și cred că 90% dintre respondenți nu au știut. Ori este un lucru natural care se întâmplă cu corpurile a jumătate din populație, cu corpurile partenerelor Ți se întâmplă în casă. Se întâmplă în casă. Și mai mult mi se pare că această necunoaștere și acest tabu duce și la afirmații de genul ești hormonală, adică lucrurile pe care nu le înțelegem le dăm și o conotație negativă. Pentru că, da, femeia are hormoni diferiți decât bărbatul. Corpul nostru funcționează diferit, dar ei pot să fie și un atu extraordinar dacă îi înțelegi, dacă știi să îi valorifici. Fără acești hormoni, fără menstruație, corpul Specia nostru dispare. nu ar putea să producă copii. Așa a evoluat specia noastră. De asta mi se pare o carte excelentă, așa ca o mică introducere. Cu care să începem? Eva, de Cat Bohannon, cum a condus corpul feminin, cea din dreapta, așa, da. Aceasta? Perfect, Da, gata. da. Okay, din unghiul ăsta nu văd foarte bine. Da. Eva, cum a condus corpul feminin 200 de milioane de ani de evoluție umană. Asta mi se pare o carte extraordinară de citit, nu doar pentru femei, ca să înțeleagă cum a ajuns corpul nostru să fie așa cum este el astăzi, dar și pentru bărbați și pentru medici, pentru că efectiv explică cum am ajuns de la a depune ouă la a fi mamifere placentare, să avem o placentă, să ne purtăm copiii în pântec. Cum am ajuns să alăptăm și de ce acest proces ne-a oferit un avantaj evolutiv întregii specii. E foarte simplu. Dacă vă place să citiți despre evoluția dinozaurilor, 200 de milioane de ani de evoluție a dinozaurilor, la fel de bine puteți citi și 200 de milioane de ani de evoluție a jumătăților noastre mai bune. Realitatea este că Cat Bohannon face o muncă absolut extraordinară. Este una dintre cele mai inteligente cărți pe care le-am citit vreodată și are o curiozitate fabuloasă. Și prin acest istoric evolutiv, mi se pare că putem și noi să înțelegem mai bine și să ne punem niște întrebări foarte interesante despre corpul nostru astăzi. De exemplu, o întrebare pe care ea și-o pune și care pe mine m-a frapat a fost apropo de depozitele adipoase din corp, grăsimea noastră pe care o purtăm de-a lungul anilor, care are un rol esențial în reproducere. S-a demonstrat că creierul bebelușilor în burtică este creat cumva din aceste depozite specifice de pe șolduri și de pe coapse. Și ea pune o întrebare foarte interesantă. Ce se întâmplă atunci când distrugem aceste depozite, cum ar fi printr-o liposucțiune? Cum afectează dezvoltarea fătului în cazul în care ai avut o procedură de liposecțiune? Sunt niște întrebări foarte de bază, le-aș spune, dar care nu s-au pus până acum. Și un alt lucru pe care l-am descoperit lucrând și editând aceste cărți a fost că până acum 20 de ani, tocmai din această punere a corpului feminin și a femeii pe un piedestal, femeile nu erau luate în calcul la cercetările medicale, testările de droguri și de medicamente. Cunoaștem această disproporție între subiecții de sex masculin versus sex feminin, care este, să spun așa, cunoscută, sau mă rog, o putem duce în urmă ca istorie din anii 60-70. Aici s-ar putea să mai fie o rațiune. Pentru că tipul de apetit la risc diferă între mascul și femelă. Adică tu, ca să te bagi la un studiu clinic în care ți se administrează ceva,
s-ar putea să ai acest apetit la risc mai mare ca bărbat decât ca femeie. Pe de altă parte, ceea ce spui arată că cei care construiesc studii ar trebui să ofere o incentivare, să încurajeze, să aibă în vedere acest echilibru între cele două sexe. Da, interesant este că din ceea ce am citit și am văzut, nu știu cât a jucat apetitul de risc un factor, cât cercetătorii, de fapt, au structurat aceste testări în așa fel încât să excludă femeile din două motive. Unul, pentru că hormonii și fluctuația hormonilor în corpul feminin ar fi introdus prea mulți factori disturbatori, variabile, de fapt, în aceste testări. Iar doi, există la fel acest tabu de a folosi femei care poate sunt la perioadă reproductivă, care pot să aibă apoi copii, adică nu au vrut să afecteze partea reproductivă. Complexitatea feminină influențează simplitatea masculină. Exact. Complexitatea feminină și rolul reproductiv în societate au făcut ca ele să fie complet îndepărtate până acum 20 de ani din teste. Ceea ce înseamnă că, de fapt, majoritatea testelor pe care noi le cunoaștem despre îmbătrânire, despre demență, despre obezitate, medicamentele pe care le luăm în mod frecvent, ele multe dintre ele nu au fost testate, nu știm dacă le afectează diferit pe femei sau nu. Pur și simplu nu știm. Ele sunt prescrise în doze calculate proporțional pentru femei, dar există deja și au început să apară studii care arată că femeile pot să metabolizeze diferit, cum ar fi pentru opioide. De asta și a crescut foarte mult rata femeilor, procentul femeilor care sunt dependente de opioide, pentru că le s-au prescris niște doze calculate potrivit acestor standarde. Noi știm că rezistența la durere percepută a femeii este mai înaltă decât a bărbatului și aici sunt niște receptori opioizi, hai să zicem, generic, și atunci s-ar putea să fie o diferență între modul în care se leagă sau care este pragul liminal al senzitivității masculine versus cele feminine. Ce avem aici? Acesta este unul dintre cele mai frumoase memoaruri pe care le-am citit în ultimii ani. Oare ți-am spus vreodată, de Genevieve Kingston? Este povestea lui Gwen Kingston, pe care o scrie după moartea mamei sale de cancer, atunci când ea avea 11 ani. Mama ei face un cadou absolut extraordinar și lasă la moartea ei un cufăr plin de cadouri și de scrisori și de documente care să o însoțească în fiecare an, la fiecare aniversare, dar și în momentele importante din viață. La logodnă, la căsătorie, când apare primul copil. Un mesaj dincolo de mormânt. Un mesaj dincolo de mormânt, dar și o carte, un testament atât de frumos despre dragostea de mamă. Care e o poveste reală. Da, o poveste reală de dragostea de mamă, dragostea de fiică, legătura aceasta greu de cuantificat. Da, este o carte cutremurătoare, dar absolut minunată. Aici o să-l țin mai sus. Da, Sânii, ghid pentru purtătoare, este cartea doamnei dr. Christy Funk, care este un chirurg american foarte apreciat, specializat în chirurgia cancerului mamar. Este o carte care este absolut de temelie pentru orice purtătoare de sâni, pentru că ne învață care sunt riscurile care contribuie la cancerul de sân, care sunt
cum putem să depistăm cât mai repede cancerul de sân, care sunt opțiunile de tratament, de recuperare. Eu, de exemplu, am fost foarte surprinsă să aflu că inclusiv eu aveam această preconcepție că cancerul de sân este determinat de cele mai multe ori de factori genetici. Dar realitatea este că 87% din cancerul de sân, din cazurile de cancer de sân, sunt determinate de factori de viață, de lifestyle. Adică ar putea să fie evitate dacă am ști care sunt factorii care duc la ele. Și mi se pare interesant sau relevant, revelator. Zice așa, cancerul de sân este principalul ucigaș al femeilor între 20 și 59 de ani. Dacă zicem, hai să rotunjim la 60. Asta înseamnă că sunt 40 de ani în care tu, ca femeie, ești expusă. E jumătate din viață în care ai acest sabia lui Damocles, mai mare, mai mică, mai aproape, mai departe, deasupra capului, deasupra sânilor. E un subiect foarte relevant. Este și tocmai de asta cred că, adică vreau să vorbim mai mult despre asta, la fel mi se pare că este un subiect tabu, că sunt foarte multe preconcepții și idei greșite despre cancerul de sân și este o carte esențială pentru orice femeie. Hai să întreb întrebarea aia de copil de clasa a doua. A patra. Se citesc greu, se citesc ușor, că sunt niște cărți serioase. Da, este o întrebare foarte bună. Un lucru pe care ni l-am dorit atunci când am făcut selecția pentru această colecție, pentru Raftul Roz, a fost să avem cărți pentru toate tipurile de cititori. Sunt cărți precum Sânii, ghid de purtătoare, cărți precum Biblia corpului feminin, Oare ți-am spus vreodată, chiar și cartea despre femeile care au marcat Roma antică. Sunt cărți care nu necesită vreun background științific, sunt ceea ce numim noi cărți practice, more or less, mai puțin cartea de istorie. Pop science. Sunt, da, știință, sunt cărți de popularizare a științei, în care ți se explică într-un limbaj foarte direct, foarte, nu vreau să zic simplu, dar un limbaj accesibil, lucruri care pot să fie complicate câteodată dacă mergi în cabinetul unui doctor, el poate să folosească terminologii pe care să nu le înțelegi, să nu aibă timpul necesar ca să-ți explice la nivelul Cunosc foarte bine, sunt tău. medic de familie, văd la pacienții mei care intră în clinică, în cabinet, această temere câteodată până ajungem să vorbim. Și este foarte util să ai ceva care acasă, în liniștea ta, să poți să înțelegi dacă cumva medicul a fost prea complicat pentru tine. Pun o întrebare în afara discuției noastre. Avem această carte, da? Care are un titlu foarte frumos. Ce înseamnă această bulină? Spune așa: exemplar necorectat, a nu se distribui. Da, cărțile pe care le-am adus astăzi cu mine sunt din biblioteca mea și au fost ediții care au apărut înainte de edițiile de librărie, ediții pe care le-am trimis către ambasadoarele colecției, către partenerii noștri, pentru a putea să discutăm înainte să ajungă ele în librării. Drept urmare, asta este o ediție, într-adevăr, în avantpremieră, necorectată, dar între timp cărțile au ajuns deja în librării, în edițiile corectate și finale. Nu, dar e prima oară întreb asta pentru că este în calitate de cititor avid, așa cum mă percep. E prima oară când văd așa ceva și de aceea de acolo și întrebarea mea. Care este, înainte de a discuta despre ultimele două cărți de aici, de pe masa noastră, care este procesul, cui a venit ideea Raftului Roz și care a fost procesul prin care am eu în această zi în mână această carte necorectată, dar undeva în culise avem pe masă și edițiile finale care sunt în librării. Da, în general, lucrul cu cărțile
durează ani de zile. Eu mi-am dorit foarte mult să lansăm această colecție, a fost ideea mea, pentru că cred că ca femeie editor am o anumită responsabilitate față de cititoarele noastre și doi, pentru că vreau să public cărți care și mie îmi sunt utile și care mă interesează și pe mine personal. Și cred că asta este marea bucurie a unui editor, faptul că ajung să public cărți pe care le iubesc și să le împărtășesc cu mii de cititori. Cum ai selectat aceste cărți? Pentru că înțeleg, este ideea ta, cumva ai zis să fie din toate soiurile, dar presupun că în vest sunt zeci, dacă nu sute de cărți. Nu numai că sunt zeci și sute de cărți pe aceste teme, dar există chiar și edituri, nu doar o colecție dedicată femeilor, cum este editura Virago din Marea Britanie. Selecția a fost una destul de personală, dar pe de cealaltă parte au fost și cărți care erau deja cumva în planul editurii de mai multă vreme, pentru că noi am avut acest interes constant de cel puțin 10 ani, dar el nu s-a manifestat niciodată în această... Închegată, într-o formă închegată. Și atunci, de exemplu, oare ți-am spus vreodată, cred că este o carte pe care una dintre editoarele noastre mi-a propus acum vreo 3 ani și restul și-au găsit așa cumva drumul către noi. Sunt multe cărți pe această temă, însă la noi în România nu există nicio carte despre sân, cel puțin din câte am putut să văd eu, să găsesc eu. Biblia corpului feminin este efectiv, dacă ar fi o singură carte pe care să o luăm și să o citim așa ca o introducere în corpul nostru, în sănătatea la feminin, aceasta ar fi. Iar Eva și 21 de femei din Roma antică sunt... Eva este unică din perspectiva mea, adică este un sapiens la feminin și 21 de femei poate vine și din iubirea mea pentru Roma antică, pentru Grecia antică și din frustrarea în același timp de a nu găsi personajele feminine în niciuna dintre cărțile celebre care abordează această perioadă. 21 de femei din Roma antică de Emma Southon a fost una dintre cele mai bine cotate cărți de istorie publicate acum câțiva ani, în 2023 a ieșit ea în Anglia. Și este interesant că aduce cumva în prim plan personajele feminine din Roma antică, pe care, cum ziceam, nu le regăsim în istoriile contemporane pe temă care abordează această perioadă, dar ele se regăsesc în sursele antice, adică istoricii romani care scriau în acea vreme menționează, bineînțeles, și femeile. De la Agripina la Elena. Numele meu secret de scenă este și Constantin. Astfel încât povestea lui Constantin și a mamei sale Elena este una cunoscută, care s-ar putea într-adevăr personajele feminine cu toată semnificația și toate învățămintele pe care le putem trage de pe urma lor, sunt așa undeva... Da, vorbim de patriarhat, de fapt? Cu siguranță, dar interesant este că nu este ceva nou, adică dacă ne uităm și citim despre femeile din Roma antică, și ele se confruntau cam cu aceleași piedici. O istorie amuzantă este, la fondarea Romei, Romulus a deschis ușile acestei noi cetăți pentru toți bărbații care erau expulzați sau ieșiți din sclavie, fugiți din sclavie, criminali. Libertis. Da, și le-a dat acest refugiu și cetățenie. Însă a refuzat să facă același lucru pentru femeile aflate în aceleași circumstanțe. Mama lui n-a fost o femeie, a fost o lupoaică.
se spune, dar da, și atunci e interesant, adică putem să citim și aceste povești și din perspectiva aceasta sociologică aproape, să vedem, ok, ce credeau romanii despre femei, despre instituția căsniciei, care era rolul lor în societate. Pentru că veți găsi acolo de la Sabine, Vestale, împărătese, virgine, până în faza soții. finală de Cariatide. Da, exact. Și atunci, da, este o privire cumva diferită asupra istoriei pe care o știm cu toții. E un dar efort pe care îl fascinantă. facem aici în estul Europei, din care pot învăța unele țări din Orientul Mijlociu, pentru că e un an cel în care ne aflăm, 2026, care pune pe tapet încă o dată nevoia de a iubi ceea ce înțelegi și de a cunoaște despre corpul feminin ceea ce este de cunoscut. Deci a merge în Roma antică, din Roma antică către zilele noastre cu această Evă, care este un sapiens, cum l-ai numit, mi se pare un demers și un drum mai mult decât sănătos pentru viitorul nostru ca nație, ca specie umană în cele din urmă. Da, asta credem și noi și vreau să mai punctez un lucru și anume despre raftul roz, pentru că am primit foarte multe comentarii de la femei care erau cumva nemulțumite de alegerea titlului colecției, raftul roz. De ce roz? Că roz este pentru băieți, pentru fete, albastru pentru băieți. Și mi se pare atât de interesant și noi să vedem și noi cum ne structurăm gândirea, pentru că dacă ne uităm un pic la istoria culorii roz, ea, mare parte din istorie a fost văzută ca o culoare masculină, dar acest lucru este complet uitat astăzi, pentru că rozul este o diluare a culorii roșii, culoarea zeului Marte, a purpurei imperiale. A purpurii imperiale și era văzută ca o culoare foarte virilă. Și chiar și acum în 1920 cred că citeam despre un studiu în care părinții erau întrebați cu ce culoare asociază băieții și cu ce culoare asociază fetele. Și chiar până foarte aproape de zilele noastre, băieții erau preponderent asociați cu roz și fetițele cu albastru. Și dacă ne uităm inclusiv în artă, vedem Fecioara Maria îmbrăcată în straie albastre, culoarea purității, virginității. Îngerașii de sex masculin erau roz. Exact. Și mai mult, artiștii din perioada pop, foloseau roz ca o culoare masculină, ca o culoare puternică. Și atunci, pentru mine, alegerea de roz a fost cumva interesantă, pentru că mi-am dat seama că e o ocazie să asociez rozul, pe care astăzi îl vedem, păpuși roz, jucării roz și așa mai departe, cu un lucru pe care îl văd foarte puternic, și anume cunoașterea, cititul, descoperirea. Înțelepciunea. Acum că ne aflăm la o săptămână de la celebrarea Zilei Femeii, vă încurajez și cu acest prilej să puneți mâna, să întindeți mâna către raftul roz și să luați ce carte vă place de acolo, fie că sunteți bărbat, fie că sunteți femeie. Eu promit să încep cu Eva, pentru că aici este știință pe pâine. Dar la fel de bine, oare ți-am spus vreodată, s-ar putea să fie o carte pe sufletul tuturor. Mulțumesc foarte mult! Eu mulțumesc pentru invitație! O seară frumoasă vă doresc!